Salut! Bun venit la un nou video și anume vreau să vă prezint cel mai ieftin sistem de ventilație cu recuperare de căldură. Este un proiect homemade și deocamdată vă prezint macheta. Pe viitor o să urmeze și alte videouri cu execuția acestui proiect. Pe scurt, doar am să vă prezint acum principiul de funcționare și bugetul, care este foarte cât se poate de mic. Un astfel de sistem în comerț ajunge minimum 5.000 de lei, cel mai prost, și nu o să-l alegeți pe ăla. Unul ok undeva în jur de 10.000 de lei, da? Deci 100 de milioane vechi, destul de scump. Așa că am zis, hai să văd dacă îmi iese să construiesc un asemenea sistem de ventilație cu recuperare de căldură. Pentru recuperatorul de căldură, adică aceste blocuri, eu am pus două pentru a fi sigur că are și eficiență, pentru că fagurile ar trebui să fie, găurile ar trebui să fie mult mai mici. Chestia e că eu, fiind pe buget, am folosit materialele pe care le-am avut la îndemână, și anume eu am aici niște profile din aluminiu, profile de plase de insecte, profile rămase, resturi din ce am mai lucrat eu de-a lungul timpului. Așa că am zis ca radiatorul să fie făcut din profile de aluminiu de la plase de insecte. Și o să fac două blocuri din acestea prin care eu voi recupera căldura și vă explic imediat cum recuperez căldura. Am un ventilator care va scoate în partea dreaptă, este interiorul casei, în partea stângă este exteriorul casei. Trag aer din casă, îl mișc prin interiorul recuperatorului și îl scot afară. Mișcând aerul prin interior, voi încălzi aceste blocuri de aluminiu. Iar când va ieși aerul afară, va ieși un pic mai rece, pentru că când bag aer să-l scot din casă, trag și aer de afară și îl trec tot prin aceleași blocuri de aluminiu. Dar pentru că un rând de țevi este orientat într-o direcție, iar celălalt rând este orientat în cealaltă direcție, fronturile de aer nu se intersectează, decât transferă căldură de la una la alta. Adică aerul rece, evidențiat aici cu o săgețică mov, va merge în zigzag și va intra în casă prin această gaură. Da? Aerul care iese din casă va merge pe săgețica galbenă în zigzag și va ieși afară. Cele două fronturi de aer, când se vor intersecta prin aceste bare, vor împrumuta căldură implicită, răceală, de la una la alta cu ajutorul acestor blocuri. Ăsta este principiul de funcționare. Eu am folosit pentru ventilație, da, ca să mișc aerul dintr-o parte într-alta, niște ventilatoare. Un ventilator de genul ăsta, de 100 de mm, care are capacitate de un debit de aer de 100 de metri cubi pe oră, cu un consum de 15 W. Folosind două ventilatoare, pentru că unul trebuie să tragă aer din casă, altul trebuie să bage aer în casă. Am consumul pe total de 30 de W, pentru că sunt două ventilatoare de 15 W. Pentru cutie o să folosesc un panel
Pentru că cutia trebuie să fie termoizolată și să nu am pierderi sau un transfer fals de căldură, folosesc acest panel pentru că sunt două foi de PVC cu un polistiren extrudat la mijloc. Este destul de rigid, pentru ce am eu nevoie mi va ajunge. Ca investiții până acum m-a ajuns undeva la vreo 130 de lei cele două ventilatoare plus aceste accesorii, niște schimbătoare de uni, pentru că prin casă va merge cu țeavă dreptunghiulară, nu voi merge cu tulumbă de asta rotundă. Tulumba rotundă va fi doar la pentru ventilatoare, pentru că nu sunt ventilatoare pătrate, așa că trebuie să folosesc rotund la ventilatoare, după care transfer din rotund în dreptunghiular. Scot eu. Deci va fi pe țeavă dreptunghiulară mai departe. Probabil am să mai investesc ceva bănuți în tubulatură. Tubulatura va fi termoizolată. Deocamdată este doar țeavă de PVC simplă, dar am să o și termoizolez acolo unde va trebui să fie termoizolată. Traseul care absorbe și ce îmi va băga în casă nu o să-l termoizolez pentru că nu am niciun interes, pentru că va fi aerul din casă și ce sper eu să obțin e ca aerul rece de la minus 5 grade sau minus 10 grade să pot să-l urc pe la o temperatură în jur de 16 grade. 16, 15, 16, 17 grade, pentru că aerul care iese din casă va fi undeva pe la vreo 20-22 de grade. Și dacă reușesc să fac această recuperare de căldură, eu o să mă declar mulțumit. Oricum, am să mai vin cu niște videouri în momentul în care o să încep să ansamblez proiectul. Momentan toate astea se mișcă pe aici, spuse doar de formă. Și tot atunci cred că am să fac și un preț estimativ la cât m-a ajuns pe mine. Dacă ar fi să fi cumpărat aceste bare de aluminiu, m-ar fi costat undeva la vreo 160 de lei și cu 130 de lei până acum ies pe la vreo până în 300 de lei cu panel, cu tot, hai să zicem vreo 350 de lei mă costă pe mine ce se vede aici, cele două blocuri, pentru că îmi intru undeva la vreo 4 bare de aluminiu. O bară are 6 metri și o bară costă în jur de 40 de lei la momentul actual. Am legat eu ventilatorul ăsta și la curent, am cablu de curent aici pus. Deocamdată trebuie să-i schimb sensul, pentru că el acum însuflă aer pe aici pe grilaj și am nevoie să-mi împing aerul încolo, sau dacă nu fac cumva să absoarbă, dacă e sensul ăsta, pentru că cablu cu de curent de alimentare asta de aici va trebui să fie, o să-l țin undeva în interior și să pot să-l scot, totul va fi siliconat, camerele vor fi perfect etanșe, adică să nu fac transfer de aer de aici cu cel de în partea asta, la alta aici va fi un șnuruleț de silicon sau cu niște garnituri ceva, văd eu cum inventez. Momentan este la stadiu de desen, da? Cu niște pereți, aici o să fie un perete din izolat, să nu facă la fel transfer termic, dincolo la fel va fi un perete izolat să nu facă transfer termic. Singurul loc în care se face transfer termic este prin aceste două blocuri. Bun, sper să vă placă ideea, o să mai vin cu alte videouri când o să încep ușor să lucrez la proiect. Este un proiect care îl fac eu când nu am altceva de făcut, o să mă ocup de chestia asta. Ideea e că până la iarnă trebuie să fie gata. Bun, v-am salutat și ne vedem în video următor. La revedere!